Salutare, guys! Bine v-am găsit la primul meu episod. Mă bucur că am ajuns să fac și o încredere, puțin să fac primul episod. Eu sunt un începător de content creator, încerc să ajung cât mai departe. Sunt aici cu prietenul meu, Nick. Bună! Iar noi o să ne jucăm Reload Duos. Și o să mai prezint, nu știu, ce... Adică acum o să dăm match, să vedeți cum joc și na. Vrei să facem un challenge așa de primul început? Ok. Prima armă din chest? Wow! Hai, bine. Bun, o să facem prima armă din chest. Să vedem dacă putem să dăm un win sau ceva. Dar să nu trișezi. Da, nu cred că dăm win, că e totuși o armă. Dar aia e, vedem. Pentru primul episod și așa n-am avut nicio idee, am dat așa startul. Și am decis să vedem ce o să facem în continuare. O să... Bă, să fac o întrebare. Da, bine. Acolo, dacă omorâm pe un player, da? Da, Noi putem să-i luăm meciurile și glanțele. da, dăm noi armă. Și poți să iei și kill-urile. Bun, deci eu mă joc din Chapter 1 Season 3. Nick, tu de când te joci? Din Chapter 2 Season 4, acolo. Fain. Iar de câteva luni, sau cred că un an, am început să nu știu cum să zic, să joc așa la turnee, să fiu mai competitiv. Că înainte mă jucam doar creativ și normale, adică Battle Royale. Bată. Și Battle. noi acum mergem în dată, am mai testat o locație, zice. Să sperăm că o să vă placă de care să fac. Nu știu. Așa, Mamă, nu pot să iau armele de pe jos. Ba da, și am găsit până găsești un... ok. Am găsit acest. Te rog, pam. Pap albastru! Pamp albastru, bă, nu răpești. Bun. Deci doar cu asta, cu arma asta pot juca. Nu vreau să deschid chestul ăsta. Cred? Vreau să deschid. Nu vreau chestul ăsta. Ia, îl deschid eu totuși pentru că ne vedem. Da, vezi că l-am deschis. Sau lasă. Bă, nu vă spărați, bă. Bine? Nu vă spărați. Bă, să scrieți dacă e trișare sau... Nu mă omorâ. Vezi că e aici unul și am dat 42 white. White. Nu! Zice că mă mori, ești ok. Bă, vezi pe YouTube, bă, nu. Ok, scuze. Totul nu vreau să-mi iau monetizare din prima. Bă, dacă îl omor pe ăla, pot să-mi iau arma înapoi. Da. Mi-a dat dos. Dar nu cred că mi-ai arma. Mamă, vede, dar aș vrea eu să mergem ăsta. Dar n-avem voie, bă, băieți. E păcat. Le-ai omorât? Da, l-am omorât. Ce l-am? Merg jos. Am reușit. Mergem. Veniți unde? Ia miniuri. Bă, glanțe de să mergem. Ce mai e? Toată zice un free build. Da, sunt bun și rău. Da, dau islamezi, bă. Deștept. Player. S-o dă jos, playerul. Bă, frala. Am. Încerc să vin. Dead. Na, mi-am luat. Hai la special. Și dau și mineri. Ia mineri. Ma, ce era să iau thunder-ul? Ma. Păi dacă l-ai oricum, îl dădeai jos. Mai și dai mineri sau? Hai grijă pe el. Da. Mai deci. Păi mi-ai dat tu cu ceag.
N-am vrut. Da. Să mai îmi ziceți în comentarii ce idei de clipuri mai aveți și nu știu ce notă dați așa pentru primul episod. Nu prea am avut idee și de asta n-am gândit repede. Da. Aici are dreptate Six. Bă, dar nu mai pune bă podea. Mami, Vin! Eu și pe mine și tu îi tragi de mine? Da, nu-i joci. Ghido. bă. Bă. Vin. Vin. Vezi că Mamă, dacă mă omoară, băi. bă, mai fugem în băiatul ăsta sau... Mai vin, mai venit. Oh, cred! Venit. Dead. Bravo. I-am dat la finish, bro. S-a dus ambii. Mamă, ce... Nu, ce vreau să iau sniperul. Ce tentant era. Dar nu pot. Trebuie să-i luăm doar mețerile, bă. Și lanț. Și kill-urile pe care avea o grămadă de miniuri. Bă, vere. Bă, de ce noroc că am avut să iau CSSMG? Ma, Acesta ce cred că... noroc ai avut tu. Da. Ăsta cred că o să fie un scurt videoclip. Da, bun și eu. Încă na. Nu, o să fie de 50 de minute. Ce 50, că doar fac o meci, adică challenge-ul ăsta. Și na. Da, un meci cred că durează 30 de minute, adică simt. Nu, cred că până acum e un cu sfert de oră. spaz. Nu, e spa... Vezi că acolo. Da. Poți să-ți răpezi arma și să iei spaz. Nu, pe eu, doar din chest, bă. Cum i-am luat Colin? Trebuie doar din chest, bă. N-am voie să dropezi arma. Ia! Care are spaz. Și bun, dar kebab. Na, ce? Alejandro Gărni. Oameni. Și ăla cred. Sau de nu știu. Să vedem ce-mi dă? Mamă, mi-a dat ăsta. Dar n-ai voie să le iei. Nu știu. Dar de ce nu mă liv? Sau tu? Bă, boys. Bă! Nu e să... N-ai voie. N-ar kebab. Na. Mamă. O fac în What a ciudă, beauty! bă. Frate! Bă, vreau să văd cum arată loadout, nu vreau să-l iau și să joc cu el. Mamă, cum arată, bă! Era top loadout-ul. Da. One chest only, bă. Pentru YouTube. Pentru videoclip. Mami? Trec? Vin! I-am făcut casă cu piscina. Ai de capul lui. Bă, Și-am pus mama, și vine tot și-am sus. spazul. Da, n-ai omorât pe nimeni, n-ai făcut nimic, nu? Le luau doar așa la mișto. Să zicem că nu a fost la mișto. Bă. Din greșeală, să zicem. Doner kebab. Na. Alejandro Carnaciu. Megafon, telefon și a lui și bufon. Marco, cânti. Alt spaz. Ia să văd. Jocule. Legendar? Nu. Epic. Jocul ăsta chiar vrea să... Hello, broski. What a dog. What a dog. Player. Bate. Oi, aimbot, i-am dat aimbot. Dar că m-a omorât el. Eu așa, Știau. am dat 173. Vine tu alta! P90 legendar. Vine altul. Nu, GG boys, atât a fost cu acest episod. Na,
Ne pare rău, n-am făcut win, dar aia e până la urmă. Mulțumim pentru că ați vizionat Sper acest video. să ne mai vedem. Pa! Ne vedem pe data viitoare. Ciao, boys!